sănătate, pentru cei care sunt în încercare, pentru o ploaie bună și curată. Fraților, să ne recunoaștem păcatele pentru a lua parte cu vrednicie la Sfintele Taine. Mărturisesc lui Dumnezeu Puternicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cu cuvântul, cu fapta și omisiunea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea o rog pe Sfânta Maria, Pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții, și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine, la Domnul Dumnezeul nostru. să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața veșnică. Amin. Să ne rugăm. Dumnezeule Atotputernic și veșnic, dă-ne harul să celebrăm astfel misterul pătimirii Domnului, încât să ne învrednicim a dobândi iertarea Ta prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care, fiind Dumnezeu, împreună cu Tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din cartea profetului Isaia. Ascultați, insulelor, dați atenție, popoare îndepărtate. Domnul m-a chemat din sânul matern, din pântecele mamei mele, și a adus aminte de numele meu. A făcut gura mea ca o sabie tăioasă, la umbra mâinii sale m-a adăpostit. M-a făcut ca o săgeată ascuțită și m-a pus în tolba sa. El mi-a zis: Tu ești slujitorul meu, Israel, în tine mă voi glorifica. Dar eu spuneam: degeaba m-am pludit, în zadară și fără folos mi-am consumat puterea. Și totuși judecata mea este la Domnul și răsplata mea este la Dumnezeul meu. Acum așa vorbește Domnul, Cel care m-a plăsmuit în sânul mamei, ca să fiu slujitorul Lui, ca să-L întorc pe Iacob și să-L adun pe Israel. De aceea am fost prețuit în ochii Domnului și Dumnezeul meu este puterea mea. El zice: este puțin să fii slujitorul meu, ca să ridici triburile lui Iacob și să-i aduci înapoi pe cei rămași ai lui Israel. Te-am pus lumină pentru popoare, ca să fie mântuirea mea până la marginile pământului. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Gura mea va vesti, Doamne, mântuirea Ta. Gura mea va vesti, Doamne, pentru că numai Tu ești stânca mea și cetatea mea de apărare. Scoate-mă, Dumnezeule, din mâna celui fără de lege. Gura
fost dus la răstignire ca un miel blând la înjunghiere. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul Tău. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos, după Sfântul Ioan. Mărire ție, Doamne! În acel timp, stând la masă cu discipolii săi, Iisus a tulburat în duh și a mărturisit: Adevăr, adevăr vă spun, unul dintre voi mă va trăda. Discipolii se uitau unii la alții, nedumeriți fiind în legătură cu cel despre care vorbește. Unul dintre discipolii lui, pe care îl iubea Iisus, stătea la masă la pieptul lui Iisus. Atunci Simon Petru i-a făcut semn acestuia să se intereseze cine ar putea să fie cel despre care vorbește. El s-a plecat deci pe pieptul lui Iisus și i-a zis: Doamne, cine este? Iisus a răspuns: Este acela pentru care voi întinge bucătura și o voi da. Atunci, întingând bucătura, a luat-o și a dat-o lui Iuda Iscarioteanul, fiul lui Simon. După acea bucătură a intrat Satana în el. Atunci Iisus i-a zis: Ceea ce vrei să faci, fă repede. Dar niciunul dintre cei care stăteau la masă nu a înțeles de ce i-a spus aceasta. Și cum Iuda ținea punga cu bani, unii au crezut că Iisus îi spune: cumpără ceea ce le trebuie pentru sărbătoare, sau ca să dea ceva săracilor. Așadar, luând în bucătura, Iuda a ieșit îndată, și era noapte. După ce a ieșit el, Iisus a spus: Acum a fost glorificat Fiul omului și Dumnezeu a fost glorificat în el. Iar dacă Dumnezeu a fost glorificat în el, și Dumnezeu îl va glorifica în el însuși și îl va glorifica îndată. Copilași, încă puțin mai sunt cu voi. Mă veți căuta și vă spun acum și vouă: unde merg eu, voi nu puteți veni. Simon Petru i-a spus: Doamne, unde mergi? Iisus i-a răspuns: unde merg eu, tu nu mă poți urma acum, dar mă vei urma după aceea. Petru i-a spus: Doamne, de ce nu pot să te urmez acum? Îmi voi da viața pentru tine. Iisus a răspuns: îți vei da viața pentru mine? Adevăr, adevăr îți spun, nu va cânta cocoșul până când mă vei renega de 3 ori. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Lăudați să fie Iisus Hristos! În veci și vecilor, amin. Dragi cinstitori ai Sfântului Anton de Padova, dragi prieteni, suntem o săptămână mare și sfântă, în marțea a 4-a, din cadrul celor 13 de rugăciune prin mijlocirea Marelui Făcător de minuni, Sfântul Anton de Padova. Textul evanghelic pe care Biserica îl propune astăzi spre meditare vorbește despre 2 personaje pe care și le evidențiază. Pe de o parte, Iuda Iscarioteanul și Petru, Simon Petru, cel care avea să devină piatră pe care va fi zidită Biserica lui Hristos. Vedem în viața lui Iuda că el ajunge până acolo, încât datorită vieții pe care a dus-o de hoție, de nesinceritate, de închidere în el însuși, ajunge să vândă un om nevinovat, un suflet nevinovat. Și specifică Evanghelistul că după ce a primit acea îmbucătură de la Hristos,
a ieșit și era noapte. Vorbim și despre noaptea în viața lui Iuda și noaptea în viața celor care trădează, a oamenilor care nu sunt sinceri, a prietenilor care nu știu să fie sinceri pentru totdeauna. Poate chiar a noastră, când am intrat în noaptea acestui joc nemernic și am trădat prin gânduri, prin cuvinte sau prin atitudinea noastră o prietenie. Nu în ultimul rând, ne întrebăm dacă avem capacitatea să ne recunoaștem trădările. Iuda nu a avut această capacitate. El s-a temut de milostivirea lui Dumnezeu. I-a fost teamă și se gândea că Dumnezeu nu o să-l ierte niciodată. Și știm sfârșitul său. Sfârșitul celui care nu mai are nicio speranță. Spânzurătoare. Moartea de unul singur, moartea fără asistare, o moarte disperată. Am condus sânge nevinovat. Pe de altă parte, imaginea lui Petru este aceea omului care este gata să se arunce mereu cu pieptul în față. Gata, facem, mergem, rezolvăm totul. Și-a dat viața pentru Hristos. Spune acest lucru prin cuvinte. Dar faptele îl contrazic, vom vedea. Îl ia așadar pe Sfântul Apostol Petru gura pe dinainte. Și mai apoi va plânge, va regreta. Nu odată, ci de 3 ori. De 3 ori aduce renegare când privește persoana lui Hristos. Puteți spune că în cazul său milostivirea a lucrat din belșug. Și-a plâns trădarea, renegarea, a rămas alături de Hristos, chiar cu capul plecat, cu umilință, și a crescut. A crescut în fiecare zi, ajungând unul dintre cei mai mari apostoli ai Bisericii. Iisus îi încredințează celui care îl reneagă de 3 ori biserica sa. Pe această piatră voi zidi biserica mea. Vedeți, iubiți frați și surori în Hristos, se poate întâmpla și în viața noastră să fim asemenea lui Petru. Doamne, spune-mi ce e de făcut, spunem noi în rugăciune. Voi face, voi merge până la capătul lumii, dacă este nevoie. Voi merge în genunchi 1 kilometru, numai să mă ajuți în această privință. Aruncăm deseori cu aceste cuvinte mărețe în față, dar atunci când vine vorba despre mărturia vieții noastre, părim, fugim. Femeie spun, nu-L cunosc pe omul acesta, nu-L cunosc pe Hristos, nu-L cunosc pe Cel care a făcut atâtea minuni lângă mine și mi-a predicat în fiecare zi. Pe prietenul meu, nu-L mai cunosc. Se spune despre un bunic învățat că își petrecea foarte mult timp cu nepotul său, care ușor, ușor începea să priceapă și îi punea foarte multe întrebări bunicului. Și îl întreabă într-o zi, cum este viața? Și acest om, acest bunic, începe să-i povestească nepotului său. Viața este ca o continuă luptă între un lup rău și un lup bun. Lupul rău este format din frică, mânie, invidie, lăcomie și toate celelalte lucruri urâte din viața unui om. Iar lupul bun este alcătuit din bucurie, liniște, smerenie, pace, dragoste, împăcare și toate lucrurile frumoase din viața unui om. Copilul, foarte atent, îl întreabă pe bunicul său. Dar, la final, cine va fi învingător în această luptă? Iar bunicul îi spune hotărât, lupul pe care
Iubiți credincioși, ce vrea să ne învețe această pildă, această istorioară, ca să avem și noi venite pentru drum în această săptămână sfântă. Vrea să ne învețe că a alimenta viața noastră cu trădare, cu fugă, cu frică, cu noapte, cu urât, ar însemna să lăsăm lupul din viața noastră să învingă ușor, ușor. Sărbătorile pascale care se apropie ne vorbesc despre lucrul bun din noi. Acest lucru bun care se alimentează cu dragoste, cu pace, cu iertare, cu tot ceea ce este frumos în noi și în jurul nostru, cu prietenie adevărată. Și atunci vom învinge cu siguranță. Victoria va fi de partea noastră. Hristos victorios va înălța steagul în noaptea sfântă a Învierii și ne va spune tuturor: dacă astăzi vrei să devii sau să redevii prieten cu mine, fii pentru totdeauna un prieten adevărat. Iubește prietenia, nu fi un trădător. Și ne întrebăm: Doamne, cum am putea noi trăda? Și răspunsul îl găsim. În primul rând, prin comportamentul nostru. Comportament fățare, deseori. Prin schimbarea nenumăratelor măști pe care le purtăm, nu măști din acestea medicinale, ci măști din acelea ale feței noastre, uneori schimonosite, alteori aparent fericite și așa mai departe. Apoi, cuvintele noastre pot trăda. Și nu în ultimul rând, gândurile noastre. Și prin gânduri poți trăda o prietenie și mai ales prietenia cu Mântuitorul Hristos. Să chemăm un ajutor, mijlocirea puternică a Marelui Făcător de minuni, Sfântul Anton, care în viața sa pământească nu a dus lipsă, cu siguranță, de încercarea de a trăda, de a fugi departe de Hristos. Fidelitatea i-a adus faimă, smerenia i-a adus bucuria mântuirii. Dragostea și prietenia sa cu Iisus l-au făcut și astăzi să fie unul dintre cei mai iubiți sfinți. Amin. Lăudați să fie Iisus și Maria. În veci și veci, Domnului. Fraților preiubiți, Dumnezeu l-a ales pe Sfântul Anton pentru ca să arate mila sa față de oameni. Să-l alegem și noi de mijlocitor la Tatăl Ceresc și vom obține ajutor din cer. Ajută Biserica ta în opera de răscumpărare și îndrumarea popoarelor. Te rugăm, ascultă-ne. Primește cinstea și lauda pe care ți-o adresează cinstitorii Sfântului Anton. Te rugăm, ascultă-ne. Dăruiește spor în gospodărie, pace în familie și liniște la serviciu. Te rugăm, ascultă-ne. Împarte celor încercați darurile tale trupești și sufletești. Te rugăm, ascultă-ne. Învață-ne să prețuim bunurile veșnice și să ți le cerem. Te rugăm, ascultă-ne. Nu ne pedepsi pentru păcatele noastre. Te rugăm, ascultă-ne. Ascultă rugile și cererile tuturor cinstitorilor Sfântului Anton. Te rugăm, ascultă-ne. Fă-ne recunoscători pentru binefacerile primite. Te rugăm, ascultă-ne. Intenții personale. Dumnezeule atotputernic și milostiv, Tu te înduri de noi pentru rugăciunile Sfinților. Fă ca rugăciunea Sfântului Anton să ne obțină ceea ce neștiința și neputința noastră nu poate să-și ceară prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Amen.
să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Să primească Domnul jertfa inimile tale, spre lauda și mărirea numele Său, spre folosul nostru și al întregii Sfintei sale biserici. Te rugăm, Doamne, să primești cu bunătate jertfa pe care ți-o aduce familia Ta. Tu care o faci părtașă de Sfintele daruri, învrednicește-o să se bucure pe deplin de roadele lor, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău, Sus inimile. le avem la Domnul, Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. vrednic și drept este, Cu adevărat vrednic și drept de cuviință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. Acum sunt aproape zilele pătimirii sale, aducătoare de mântuire, și ale învierii sale glorioase, în care trufia celui rău este înfrântă și se împlinește taina răscumpărării noastre. Pentru aceasta, puterile îngerești adoră maestatea Ta, bucurându-se în veci de vederea feței Tale. De aceea, Doamne, îngăduie să fim primiți în a Te preamări cu corurile de îngeri, cântând fără încetare. Cu adevărat, Sfânt ești, Doamne, izvorul la toată sfințenia. Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și mulțumit, afrând-o și a dat ucenicilor Săi, zicând: luați și mâncați în aceasta toți. Acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor Săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Măritatea o vestim, Doamne, și învierea Ta o mărturisim, până că îi venim. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai vrednicit să stăm înaintea Ta și să slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne face împărtași de trupul și sângele lui Hristos.
Adu-ți aminte, Doamne, de biserica ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste, împreună cu Părintele nostru, Papa Francisc, cu Episcopul nostru Iosif și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răposat în milostivirea ta și primește ei să se bucure de lumina feței tale. Te rugăm, ai milă de noi toți. Pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci ai iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tată Atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Amin. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, Care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea în veci. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale, și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul Tău. Iată Mielul lui Dumnezeu, iată pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul Mielului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub apărământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu.
O Iisuse, eu te cred aici de față, în preasfântul sacrament al altarului. Te iubesc din toată inima și doresc să vin în sărmanul meu suflet, umilit și plin de căință. Știu că sunt nevrednic de un asemenea favor, dar mă încred în bunătatea ta. Dragostea ta față de suflete te va aduce și în inima mea, pentru ca să rămâi în mine și eu în tine. Maică Preasfântă, dă-mi inima ta neprihănită, pentru a-l găzdui pe oaspetele meu divin. Te îmbrățișez, iubitul meu mântuitor, și mă dăruiesc cu totul ție. Dă-mi numai dragostea ta și fă-mă statornic, pentru ca niciodată să nu te părăsesc, ci să împlinesc întotdeauna voința ta. Doamne Iisuse, Mântuitorul nostru, Tu ai chemat pe oameni la Tine pentru a-i mântui și pentru a le împărți binefacerile Tale divine. Vin și eu, plin de păcate și de greșeli, pentru a mă învrednici de iertare și pentru a implora harul Tău. Ajută-mă să fac bine această vizită, ca să mă învrednicesc de binecuvântarea și darurile Tale, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Să ne rugăm. Îndestulați cu darul mântuitorilor în Doamne îndurarea Ta, ca prin același sacrament prin care ai voit să ne întărești în această viață trecătoare, să ne faci părtași viața veșnică, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Îndurarea Ta, Doamne, să curețe poporul supus Ție de toată răutatea omului vechi și să-l facă în stare de o sfântă reînnoire, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Prin mijlocirea Sfântului Anton de Padova, preot și învățător al Bisericii, să vă binecuvânteze Atotputernicul și milostivul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Sfânta Liturghie s-a sfârșit, mergeți în pace. Mulțumim lui Dumnezeu. Devoțiune în cinstea Sfântului Anton de Padova, marțea a patra. Smerenia ta eroică, Sfinte Antoane, mă îndeamnă să mă îndrept către tine, având toată speranța că nu mă vei lipsi de ocrotirea ta, pentru a dobândi favorul pe care îl cer de la tine. Ca rugăciunea mea să fie mai bine primită în fața Domnului, dobândește-mi smerenia adâncă și adevărată. Iisus ne îndeamnă. Învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit la inimă. Iar eu ce caut? Să fiu văzut, să fiu lăudat, chiar când n-am niciun merit. Lipsa de smerenie a lăsat un gol atât de mare în viața mea sufletească și a fost pricina multor rele, când mă simt repede jignit, când sunt răutăcios, răzbunător și neîngăduitor, când nu primesc părerile și sfatul altora,
Când judec ușor pe alții, atunci se vede cât de mândru și încăpățânat sunt. Mă încredințez ție, Sfinte Antoane, și te rog, ajută-mă să înving mândria atât de nesuferită ție și lui Dumnezeu. Și pentru ca să lupt mai cu înflăcărare, dobândește-mi ceea ce cu toată căldura cer la tine. Iisus, Regele Măririi Cerești, Tu te-ai umilit și ai ales înfățișarea în mijlocul nostru. Acum știu pentru ce slujitorii Tăi iubesc mai ales virtutea umilinței. La dreptele altarului a învățat și Sfântul Anton lepădarea de sine și umilința, care l-au înălțat până la cele mai înalte culme ale desăvârșirii creștinești. Dă-ne și nouă harul să fugim de mândrie și de vanitate, care ne fac odioși în ochii Tăi, și să fim socotiți printre cei smeriți cu inima, cărora le-ai făgăduit comorile cele mai alese ale harului Tău. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. prezentăm în fața lui Dumnezeu intențiile noastre cu mijlocirea Marelui Făcător de minuni și ne rugăm pentru ca Bunul Dumnezeu să ne dăruiască o ploaie bună și curată. Sfinte Doamne, roagă-te pentru noi. Cu intenția unei familii pentru ajutor, binecuvântare, reușită la examene și sănătate. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, pentru copilași, pentru familiile lor, pentru pace și liniște în familii, ferire de accidente și multă sănătate. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei persoane, pentru copiii ei, pentru întoarcere la credință, pentru respect, după intenția fiecăruia dintre ei și ca mulțumire și pentru ajutor în toate. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, pentru iertarea păcatelor, pentru ocrotire, înțelegere, căsătorie fericită, îndepărtarea dușmanilor știuți și neștiuți. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, pentru îndepărtarea ispitelor și a viciilor, a bolilor grave, pentru liniște sufletească, căsătorii cu viitor fericit și creștinesc. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, ca mulțumire Bunului Dumnezeu pentru darul de a avea un copilaș. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, pentru spor în gospodărie, pentru sănătate sufletească și trupească și ferire de orice rău. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, pentru găsirea unui loc de muncă, pentru curaj în încercarea aceasta a virusului și pentru sănătatea familiei. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. După intenția unei familii, pentru a alege un anturaj sănătos, pentru îndepărtarea viciilor, pentru succes la școală și în viață. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. Pentru toți binefăcătorii parohiei noastre. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. Pentru toți aceia care s-au rugat în această biserică și se vor mai ruga. Sfinte Antoane, roagă-te pentru noi. Dacă-ți trebuie ajutor, să te rogi încrezător, alegându-l de patron pe slăvitul Sfânt Anton. Și la rugăciunea lui, el pașii niște vei, să-ți vedem să
Sfânt l-au preamărit. Și rugăciunea noi, e și nici femei bărbați, Slavă fie Tatălui, Preamărit de Fiul, Duhului cel Sfințitor, cinste în vecii vecilor. și rugăciunea noi, e și nici femei bărbați, Roagă-ne pentru noi, Sfinte Antoane, ca să ne facem vrednici de făgăduințele lui Hristos. să ne rugăm, te rugăm, Doamne, ca Sfântul Anton, pe care l-ai înzestrat cu multe haruri și cu puterea de a săvârși fapte minunate, să ne fie mijlocitor pe lângă Hristos, Domnul nostru. Amin. Îngerul Domnului a vestit Mariei. Și să mislit de la Duhul Sfânt. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Iată slujitoarea Domnului. Fie mie după cuvântul tău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Și cuvântul s-a făcut trup. Și a locuit între noi. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, Ca să ne facem vrednici de făgăduințele lui Hristos. să ne rugăm, te Te rugăm, rugăm, Doamne, Doamne, să revești harul Tău asupra sufletelor noastre, pentru ca noi care am cunoscut, prin vestirea Îngerului, întruparea lui Hristos, Fiul Tău, să fim duși prin patima și crucea Lui la slava învierii, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Îngerea lui Dumnezeu, Care ești păzitorul meu, luminează-mă această noapte, păzește-mă, păzește-mă și ocăluiește-mă pe mine, care sunt în credința ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Prea Sfântă Inima lui Iisus, Miluiește-ne pe noi, Inima neprihănită a Mariei, roagă-te pentru noi, Sfinte Antoane de Padua, roagă-te pentru noi, ne închinăm ție, Hristoase, și te binecuvântăm, căci prin Sfânta Ta cruce ai răscumpărat lumea. Blândul Iisus, Să ne binecuvânteze Fecioara de sus. Iubiți credincioși, mâine dimineață, Sfânta Liturghie se va celebra la ora 7 pentru intenția deja stabilită, fără participarea poporului. În direct vom vedea din biserica aceasta, poimine, în Joia Sfântă, începând cu ora 6 după amiaza, când vom celebra împreună Cina Domnului, urmat această sfântă celebrare de o oră de adorație euharistică în fața lui Iisus din Preasfântul Sacrament. Vă doresc să aveți o seară binecuvântată de Domnul, lăudat să fie Iisus Hristos. În vecii vecilor. Amin.